Ne aflăm pe culmea Pleșu, la nord-vest de Târgu Neamț, în Poiana Slatinei. Spre stânga, la est, vedem Islazul și satul Oblins, iar în partea opusă, spre satul Lunca, vedem Valea Slatinei, care separă dealurile Nemțanu și Vartic. Ne îndreptăm spre Troița Eroilor din 1944, situată de cealaltă parte a pârâului Slatinei. Suntem în Poiana Slatinei sau Poiana lui Timuș, lângă pârâul lui Timuș, hotarul multisecular dintre domeniul Mănăstirii Neamț și domeniul Cetății Neamț, în care în vara lui 44 a fost în fatul meu o troiță dedicată în anii după război, o troiță făcută de Teodorescu și Gaman din vânători, înconjurată cu un gard metalic pentru protecție. Un însemn omagial, cred că cel mai frumos din zonă, din lemn natural, lucrat pe cele de câte meșteri locali. Și după cum spuneai, numele Poienii este legat de Timuș, fiul hatmanului cazac. Poiana Slatinei era denumită, după istoricul Luca Nevul Mediu, Poiana lui Timuș. Timuș Helmițchi, ginerile voievodului Vasile Lupu. Deci Vasile Lupu avea o fiică extraordinar de frumoasă, Ruxandra, avea o fiică extraordinar, care a stat și o statecă cumva la Istanbul, deci a avut multe peripeții fata lui Vasile Lupu. Și era extrem de frumoasă, i s-a dus vestea în toată... Frumoasă, provenită dintr-un boier de gustor de neam mare, voievod, luminat și de mare importanță în cultura română. Vasile Lupu, chiar dacă era albanez, a dezvoltat românismul într-o țară. Da. Și Ruxandra a avut o mulțime de pețitori până a apărut ăsta Timuș, care s-a lăudat că vine cu nalaie de 100.000 de druște, de 100.000 de nuntași. Și Vasile, deci tatăl Ruxandrei, Vasile Lupu, a înțeles aluzia că vine cu 100.000 de trupe și i-a dat fata. Da, care până la urmă a avut un destin tragic. La un an moare la asediu Sucevii Genersu, iar averea care ar fi avut o soție a lui Ruxandra, a venit cumnații, frații, soțul ei, rudele, s-o revendeci în jur de 19.000 de euro, spune istoria, ceea ce spun că era mai de euro, de galbeni, da. Ceea ce spun că era mai mult, 19.000 era puțin la averea lui Vasile, că Vasile era unul dintre cele mai mari boi. Nu, dar asta se întâmpla când Ruxandra era deja la cetatea Neamțului refugiată, nu? Ruxandra era la 30 de ani după moartea lui Taixu, plăcerea lui Taixu din domnie, dar totuși avea averi care rudele fostului soț să revendicau că era murise fără copii. Iar acest Timuș, din moment ce i s-a purtat numele pârâului Timuș și Poiana lui Timuș, e nume de stăpânitor a unui domeniu, marginea cetății. Probabil că a fi fost dată zestri și lui Timuș această cetate, dar de nuntă cu nevastă, această Poiană. Chiar dacă Timuș a stat un an, doi prin zonă pe aici, așa de mare a fost ecou acestei împroprietări de câte voievodul Vasile Lupu a generului cu această Poiană, încât a rămas denumirea Poiana Timuș. Iar pârâul care separă domeniul cetății de domeniul... Deci dincolo de vale e domeniul cetății, da? Aici în vale unde sunt acești patru copaci tejare în fața noastră este izvorul pârâului Mustei, adică Timuștei Mustei, că era pârâul lui Timuș, care acum se spune Sasca, alții spun pârâul Slatinei. El e pârâul Timuș, recunoscut istoricul Luca de la Târgu Neamț, e referitor la ginerile lui Vasile Lupu, Bogdan Helmițchi, Timuș, Ruxandra și alte povestiri istorice din zona noastră. Istoricul Luca a descoperit în 1960-70, după câte mi se pare, la Preotești Timișești, urmele fostei reședințe domnești ale lui Vasile Lupu, pe care el o avea dinainte de a fi domnitor. Această reședință boierească de vară sau în teritoriul negustorului Vasile era o proprietate care arăta pasiunea voievodului pentru zona Neamț, Mănăstirea Neamț, cetate. El nu era străin de zona noastră când a devenit voievod la 1635. Ideea este că după moartea lui la vreo 30 de ani, rudele fostului său genere, când au venit în zonă să revendice averea de la fosta lor cumnată, dacă nu greșesc. Deci doamna Ruxandra. Doamna Ruxandra, de la Preotești, la curtea de la Preotești au ridicat-o, au adus-o în cetate și au muncit-o bine, cum spun istoricii,
Adică au chinuit, au torturat-o. Au chinuit, au torturat-o să scoată banii, tăindu-i capul pe pragul cetății, pragul ușii de intrare în cetatea neamțului, probabil că poarta moșatină, poarta principală, au vrut să scoată banii la dânsa. Nu se știe dacă i-au luat sau nu i-au luat, cert e că povestea a rămas. Iar în curtea CAP-ului la Preotești s-au găsit urme de teracotă, din pietre, ceramică, care istoricul Luca și chiar fostul vecin al meu și director al Muzeului de Istorie din Târgu Neamț, profesorul Dumitru Constantinescu, spunea că ar fi fost curtea domnească a lui Vasile Lupu. Tot așa un loc necercetat și nevalorificat cultural și nici măcar istoric din timpul domniei lui Vasile Lupu. Vasile Lupu a fost, după Ștefan cel Mare, al doilea mare creator de zonă în Neamț. Ar trebui să aibă statui peste tot, inclusiv la mănăstire, la Secuni, cu prietenul său Varlam, au făcut împreună elemente de cultură românească. Unul plătit și unul scris, Vesta Cazani, băga limba română în biserică, au făcut organizare statală, au făcut școală, mare voievod Vasile Lupu, iubitor de carte, rar așa conducător. Cu toate că era albanez de origine, negustor, mare negustor, dar pe care l-am neglijat și pe el, ca și pe ceilalți mari domnitori ai noștri. Ei, acum, vă dați seama că pe această poiană a fost scandalul ani de zile pentru pășunat, pentru exploatat lemn, care și... Da, mai ales că era și izvorul de slatină în nu numai izvor, mulțindu-se animale, după 1700-1800, toată lumea avea nevoie de pășuni și scandalul între humuleștenii din Târgu Neamț și vânători și oglinzenii, sat proaspăt, la vremea aceea, tradițional. Și după Revoluția în 89 se băteau de la Islazul ăsta humuleștenii cu oglinzenii. Vineau jandarmii să asigure protecția stânilor. Cam pe vremea asta, la început de mai, jandarmii stăteau aici ca să nu se îmbată, să nu se omoare pentru stâni. Acum nu mai vezi decât câte o stână pe aici pe acolo, toată se mor în groapă, lâna e și ea aruncată, nu mai este obiceiul de a crește oi, nici într-o parte, nici în alta, decât întâmplător. Iar zona asta plină de istorii se finalizează cu sat de agricultori de mii de ani în jurul Fântânii de Slatină, în partea dreaptă cumva. Deci în partea... Da, Fântânii de Slatină. Zona este intens valorificată economic de mii de ani. Nu a fost niciodată lipsă de oameni și de animale în zona asta. Mai ales că lemnul din pădure, Slatina și Islazul asigura condițiile pentru activitățile umane agricole ale timpului de atunci. O zonă foarte frumoasă, necercetată istoric, necercetată cultural, necercetată turistic, da, un loc necercetat economic, de plimbare. ori azi pentru noi doi, când avem treaba acasă. Așa este.